Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Ne aflăm într-o livadă de prun. Schema de plantare este 3 metri pe rând, 5 metri între rânduri, portaltoiul este curcuduș, iar forma coroanei este vas. Deci haideți să vedem cum se curăță un pom de prun, care sunt lucrările care trebuie să le facem și ce lucruri trebuie să le evităm pentru a curăți corect, pentru a forma corect o coroană corectă a unui prun și, spre exemplu, în cazul dat, soiul Stanley. Pentru a face o lucrare corect, pentru a curăța corect un pom de prun, trebuie să ținem cont de anumite reguli. Nu sunt multe, doar câteva. Prima și cea mai importantă regulă este că nici într-un caz, niciodată nu se scurtează, nu se retează ramura de un an la prun. Dacă nu vorbim despre formarea, dar deja de întreținerea coroanei, atunci nu se scurtează nici într-un caz, nici o ramură de un an la prun. Niciodată, nici sus, nici jos, nu scurtăm nici din vârf, nici de la mijloc. Nu se scurtează niciodată nicio ramură de un an. Haideți să vedem ce se întâmplă atunci când se scurtează ramura de un an. Deci, chiar în același pom, noi găsim o scurtare a ramurii. Deci aici a fost scurtată ramura. Ce am obținut noi prin această scurtare? În primul rând, din vârful acestei ramuri scurtate au pornit în creștere niște lăstari destul de lacomi. Aici scurtarea a fost făcută cu scopul de a coborî înălțimea coroanei, dar cu această scurtare nu s-a rezolvat nimic, fiindcă din nou au crescut lăstari înalți și viguroși. Asta este 1 la mână, 2 la mână, momentan se îngroașă lemnul. Odată ce a fost scurtat aici, pomul începe a mâna multă sevă aici pentru a regenera ceea ce a pierdut și obținând multă sevă, multă hrană, se formează mult lemn aici în vârful ramurii. Iată ce se întâmplă când nu se scurtează lăstarul. Deci dacă ne uităm, el nu a fost scurtat nicăieri. El tot s-a garnisit cu rod, el nu s-a îngroșat și nu face măturoaie pe vârful ei. Deci, iarăși, un lăstar care nu a fost scurtat niciodată, el a făcut câțiva lăstărași aici jos, s-a garnisit foarte bine cu rod, nu se îngroașă, nu face lemn și nu are o vigoare atât de mare de creștere. Deci, niciodată, sub nicio formă, nu se scurtează lăstarul de un an. Atunci apare întrebare, dar ce facem cu el în cazul în care noi nu avem nevoie de el? Atunci noi îl eliminăm. Deci, lăstarul ori se lasă așa intact, ori se elimină. Dar cum se elimină? Iarăși este și aici a doua regulă, care la fel este foarte importantă. Mulți sunt obișnuiți să elimine lăstarul la inel. Deci, așa o tăietură, aproximativ așa, ar însemna o eliminare la inel. Sau aici avem altă eliminare la inel. Sau, iată, și aici avem o eliminare la inel. Ce se întâmplă în cazul dat? În cazul dat, noi nu rezolvăm practic nimic. Deci aici s-a lăsat un cep, dar foarte mic, care nu a avut muguri vii pe el și din muguri adorminți din jurul acestui cep sau din muguri dorminți din jurul acestui inel, pornesc în creștere niște lăstari foarte lacomi. Deci, aici a fost eliminat lăstarul, dar ce am obținut din asta? Am obținut alți 2 lăstari. Se primește ca un balaur. I-am tăiat un cap și au crescut 2 capuri. Iarăși, aici a fost făcută o scurtare, adică o eliminare a lăstarului și avem în loc iarăși un lăstar. Noi nu rezolvăm nimic practic în majoritatea cazurilor, eliminând la inel sau la un cep scurt un lăstar de un an. Ce trebuie să facem? Cepul trebuie făcut, adică eliminat trebuie la un cep și cepul trebuie făcut aproximativ de 15 cm. Iată aici am o foarfică și ca exemplu vedem foarfica are aproximativ 20 de cm, iar cepul are aproximativ 15 cm. Din acest cep, fiindcă lăstarul creștea foarte vertical și concura cu această
acest lăstar, care este principal. Din acest cep, noi am obținut două creșteri moderate, poate să fie și o creștere mai lacomă, și mai jos, două țepușe care se garnisesc cu rod. Deci, iată prima și iată a doua, care sunt garnisite deja cu rod. Aici noi deja vom avea roadă. În cazul în care noi aici mai avem nevoie de un lăstăraș, noi îl lăsăm. În cazul în care noi aici nu mai avem nevoie de nimic, facem o eliminare la aceste țăpușe. Rămân doar aceste țăpușe. Deci, haideți să facem o eliminare și rămân doar aceste țăpușe cu rod. Deci, de aici noi niciodată, sub nicio formă, nu o să avem o creștere viguroasă sau lacomă. De aici vor crește doar niște rămurele mici sau, în genere, doar va fructifica. Deci, această zonă nu rămâne goală. În cazul în care noi tăiam la inel, ori din acest inel nu mai creștea nimic, ori creșteau niște lacomi care iarăși trebuie eliminați. Dar în cazul în care se taie la un cep, iarăși avem aici o tăitură la un cep, s-au format la bază niște țăpușe cu rod și un lăstar care crește destul de orizontal, care îl lăsăm pentru a se garnisi cu rod. Hai să vedem încă un exemplu unde la fel a fost făcută o tăitură la un cep. Deci, vedem și aici, s-a tăiat. A făcut un cep mai în țărți, anul precedent a fost făcut alt cep. Acum noi eliminăm lăstarul ce privește în interior și lăsăm pe acesta care privește în exterior. Deci, din cep întotdeauna vor crește din vârful cepului un lăstar mai viguros, iar la baza lui niște lăstărași mai slab dezvoltați care se garnisesc cu rod. Iarăși un cep un pic mai scurt, dar din care a crescut unul mai lacom și niște țăpușe garnisite cu rod. În cazul dat, noi eliminăm pe acest mai lacom, fiindcă privește în interiorul coroanei, și la noi aici rămân aceste țăpușe. Noi, într-un an de zile, am rezolvat problema. Deci, aici, la fel, a fost făcut un cep, dintre care avem din vârf un lăstar mai viguros și la bază un lăstar mixt, plin cu rod. Deci, eliminăm printr-o tăiere acel viguros și lăsăm acest lăstăraș mixt ca să se încarce cu rod. Deci, lăstarii care privesc în interiorul coroanei, care noi trebuie să-i eliminăm, noi îi eliminăm la cep de aproximativ 15 cm de la baza lui. Deci, în felul dat, chiar dacă privește spre interior, fiindcă aici sus noi avem destul spațiu ca să garnisim această zonă. Și la fel procedăm pe toată suprafața acestui pom. Totul ce crește pe interior, totul se elimină la cepi de aproximativ 15 cm. Deci, iată, noi am eliminat interiorul coroanei. Practic a rămas gol. Eliminăm din exterior care sunt mai lacomi, care privesc foarte vertical. Deci acesta lăstar este foarte lacom și vertical. La fel eliminăm la un cep de aproximativ 15 cm. Iarăși vedem aici a fost făcut un cepușor. Eliminăm acela lacom și rămân țepușele. Iarăși totul ce trebuie să eliminăm, totul eliminăm la cepi. Dacă trebuie să fie eliminați. Eliminăm la cep de aproximativ 15 cm. Deci, am eliminat totul din interiorul coroanei. Cum vedem, aici este deja liber, nu crește nimic spre interior. Vedem cum arată coroana. Acum, cum să coborâm mai jos coroana, să nu permitem să se ridice prea sus. Nici într-un caz nu facem scurtări la lăstari de un an pentru a coborî coroana. Coroana se coboară mai jos printr-o tăiere de trecere, de transfer, la un lăstar ce crește de mai jos. Cum ar fi, spre exemplu, în cazul dat, noi avem niște lăstari care se ridică prea mult.
Dar avem mai jos un lăstăraș care privește în exterior și crește de mai jos și este ca vigoare mai mic ca acei doi din vârf. Deci facem o tăiere de trecere la acest lăstar. Transfer la el. Deci prin asta noi am coborât înălțimea pomului și ne-am oprit aici. Nu-l mai pișcăm, nu-l mai atingem, nu-l mai provocăm la creștere. Deci îl lăsăm așa. Aici la fel facem un transfer. Aici la fel și ne străduim spre exterior să ne orientăm. Transfer la un lăstar ce crește spre exterior. Transfer la un lăstar ce crește spre exterior. Deci prin aceasta noi coborâm înălțimea pomului. Și mai avem aici. Deci cum vedem, iarăși avem niște lăstari foarte înalți și avem unul mai slab dezvoltat ce crește în exterior. Facem la el un transfer. Deci, recapitulăm, am eliminat totul ce crește pe interior, am eliminat toți lacomii, chiar dacă priveau în exterior, am tăiat tot ce am eliminat, totul am tăiat la cep, n-am scurtat niciun lăstăraș, înălțimea pomului am coborât-o prin tăiere de transfer la un lăstar ce privește spre exterior. Și deci prin aceasta noi am făcut tăierea de întreținere a acestui pom. Ne scurtând lăstari, noi nu îngroșăm lemnul, noi nu producem lemn în acest pom, noi producem fructe. Deci, acești lăstărași care au rămas intacți, neatinși, nescurtați, ei în anul viitor se vor garnisi cu rod foarte bine și frumos. Și deci, haideți să vă arăt un exemplu. La un lăstar care nu a fost scurtat, el este destul de fragil, adică nu s-a îngroșat, nu a format lemn și el tot s-a încărcat, deci cum vedeți are țepușe cu rod. El tot s-a încărcat cu rod. Deci cam acestea sunt lucrările cele mai importante pentru a curăța un pom. Nu scurtăm, tăiem la cep, nu tăiem la inel, facem transfer la ramuri ce privesc în exterior, eliminăm totul ce crește spre interior, totul ce crește în exterior așa și lăsăm. Dacă ea are o poziție orizontală, dacă are o poziție verticală, se taie la un cep. Cepul trebuie să fie de o lungime de aproximativ 15, hai să zicem de la 10 până la 20 de centimetri și neapărat veți avea niște rezultate foarte bune. Deci eu vă mulțumesc pentru atenție, vă spun succes și spor la treabă!